Un nou episod. Astăzi vom afla lucruri interesante despre ce poți să faci dacă ai un iPhone. Sau dacă nu, să-ți iei eventual iOS. Salut! Asta nu e iPhone-ul, salut! Vorbim cu Andrei. Andrei, da. Spune-mi ceva despre tine. Am 23 de ani, sunt sucevean. Aici am crescut, aici am copilărit. 23 nu înseamnă mult. Nu înseamnă mult. Și totuși CV-ul tău arată multe, că am aflat câte ceva despre ce faci. Da, pot să spun că e destul de încărcat la momentul curent. Cred că cea mai importantă perioadă a fost liceul, Da. l-am făcut la Spiru Haret. Da. Mi-am ales un profil matematică, informatică, bilimb, engleză, deoarece am simțit încă de la început că ar trebui să merg pe undeva pe programare. Deci și informatică și engleză le-ai lipit bine. Le-am lipit numai bine, exact. Și aici am început să-mi dezvolt abilitățile, prima dată. Facultate? Facultatea a urmat ulterior. Nu eram, după ce, bineînțeles, ca toată lumea, nu eram sigur ce vreau să fac după ce termin liceul. Și am mers la un prieten bun de-al meu și am cerut un sfat pentru că avea mai multă experiență. I-am spus ce vreau eu ca să fac mai departe și eu aveam de ales între calculatoare sau automatică. Am stat, m-am gândit, i-am spus și lui, el mi-a zis că mai bine merg la automatică să înveți și un pic de electronică și un pic de programare. Să le combin pe amândouă. În primul an, bineînțeles, a fost mai greu, așa, până te obișnuiești, iar în al doilea mi-am propus, cu ajutorul prietenului meu, mi-a zis că ar trebui să participi la niște concursuri sau să te uiți mai departe, ca să te angajezi. Și ai mers la niște concursuri. Da, am început să merg la niște concursuri de genul Continental, unde atunci știu că a fost o temă ca să facem un roboțel, o mașină autonomă. Am început să o fac, bineînțeles, n-am reușit, a fost un prim, să spun, eșec, dar din care, bineînțeles, am avut o experiență și am reușit să depășesc alte probleme care le-am avut mai târziu. După concursul de la Continental? După acel concurs a urmat un altul. Am început să învăț extra un program Altium Designer. Prin acesta cumva automatizează procesul de fabricare a plăcuțelor electronice. Am mers și la acesta, am zis că poate asta e vocația mea pentru mai departe. Ești tot legat puțin pe automatică. Tot legat de automatică, exact. Dar nu a fost cazul, am simțit că iar ceva nu se leagă. Atunci a venit prietenul meu și mi-a spus că avem la Asist un loc liber pe Android. Am fost foarte încântat. Același prieten care... Același prieten care am fost ca să cer sfaturi. Și mi-a zis de acest loc liber pe Android la Asist. Am acceptat provocarea, am mers, am învățat o lună, două, am mers și am dat un test, după care am fost acceptat. Atunci țin minte că mobile-ul încă era în dezvoltare și aveau nevoie și de programatori pe iOS. Mai mult decât de pe Android, că pe Android erau deja, așa că am fost admis pe iOS să merg mai departe. Așa am început să lucrez, am întâmpinat foarte mulți oameni frumoși, toată lumea a început să mă ajute, să-mi ofere mai multe resurse, de unde pot să încep, unde pot să termin. Și așa, încetul cu încetul, am început să-mi clădesc experiența pe iOS. Dacă este să ne gândim la cărțile care te-au ajutat și la mentorii care poți să spui că te-au adus în punctul în care ești, ce ai putea să ne spui acum? Cred că resursele care le-am găsit pe internet sunt foarte, foarte multe, dar în principal, unul din mentori, Alex Nistor, mi-a spus că ar trebui să încep prima dată și să mă duc de fiecare dată la documentația de la iOS, de la Apple. Noi folosim limbajul Swift pentru crearea aplicațiilor și am început să citesc prima dată această carte. Bineînțeles, la o primă iterație nu înțelegi totul, așa că m-am dus și am mai căutat ceva tutoriale, am mai întrebat colegi, am început să fac ceva tutoriale, cele de la Stanford, care se găsesc și pe YouTube și pe iTunes. Sunt foarte interesante că după ce îți explică acolo ce ar trebui să înveți, la sfârșit ai ca o temă acasă, care până la urmă aia face cam toată diferența, spune la încercare ce ai învățat în video respectiv.
Și implicit, dacă nu ai înțeles ceva, Exact, te întorci, revezi video-ul și mergi mai departe. Așadar, temele acasă cu care noi suntem poate puțin nu foarte plăcut încântați, sunt o variantă bună pentru Da, pot spune că este o variantă foarte bună pentru dezvoltare. Cred că munca care o faci în spate reflectă succesul care este mai târziu. Care este cel mai interesant proiect la care ai lucrat eventual? Cred că cel mai interesant proiect ar fi cel actual. Alex vorbea despre o aplicație în care sportivii folosesc ca un device și acel device înregistrează anumite metrice, gen cât ai alergat, cu ce viteză ai alergat. Acum a apărut o versiune de consumer, adică pentru un singur sportiv care pur și simplu vrea să meargă la alergat sau să spunem că este la început, el vrea să fie un fotbalist mai bun. Atunci poate folosi această aplicație ca să determine la ce trebuie să lucreze. Să tragă de el mai mult în anumite linii. Tot mai mult, dar să depășească tot ce poate. Asta pot să spun că e cel mai interesant proiect. Ce ai întâlnit, să zic așa, atunci când dai de proiecte interesante? E clar că majoritatea oamenilor care lucrează în echipa respectivă își pun mintea acolo și ajungi la unele divergențe uneori, la probleme. Cum le-ai depășit? Ce ai întâmpinat și cum ai depășit? Am întâmpinat astfel de probleme, dar pur și simplu atunci mergem și noi pe o tablă, scriem asta este soluția mea, asta este soluția lui. Fiecare punem care sunt avantajele și dezavantajele și până la urmă echipa alege, nu suntem noi. Ok, deci până la urmă teamwork-ul, alegerea împreună, să zic așa, funcționează cel mai bine. Cel mai bine, da. Echipa tot timpul trage un individ în sus. Am înțeles. Și am ajuns și în biroul tău, Da. Locul în care îți petreci mult timp în fiecare zi. Corect, cel puțin 8 ore pe zi. Destul. Asta înseamnă că îți place ceea ce faci, că Da. de altfel n-ai petrece atât de mult timp. Care ar fi ideile care le-ai avea pentru cei care sunt la început în această direcție, pentru a ajunge un bun developer de iOS și, să spunem așa, cum s-a făcut că ai ajuns până la urmă să treci? Spuneai că aveai telefon Android și acum totuși e clar că ești complet pe ceea ce înseamnă tehnologie Mac. Prima dată n-am fost de acord cu sistemul, mi se părea că totul cam nu poți să faci tare multe, nu poți să schimbi un wallpaper cum vrei tu, dar după am văzut că un beneficiu este securitatea iOS-ului. Deci asta pot să spun că și legătura dintre device-uri. Acum mi-am cumpărat și acasă un MacBook, deoarece am început cu un iPhone, după aia am zis că hai că îmi cumpăr și un MacBook. Îmi place cum au legat toate device-urile să aibă aceeași infrastructură, să zic așa. Ce ar trebui să facă pentru început o persoană care își dorește să ajungă iOS developer? În primul rând pot să spun că ar trebui să învețe limbajul de programare Swift. Asta ar fi un prim lucru, iar apoi trebuie tot timpul să se întrebe dacă face bine și trebuie să citească, să-și dezvolte abilitățile din ce în ce mai mult. Să nu spună că gata, am terminat cu partea asta, nu o mai revăd niciodată. Nu, în fiecare an trebuie reactualizate tot mai mult informațiile. Și de aici câteva sfaturi care ar fi pentru cei mai tineri programatori care vor ca să dezvolte, ar fi ca în fiecare an să învețe un limbaj nou de programare, să aibă unul care este principalul, iar apoi să aibă mai multe limbaje secundare, să citească, să spune că împărțim anul în 4, în fiecare pătrime trebuie să citească cel puțin o carte tehnică a limbajului, sau nu numai, sau o carte, pur și simplu o carte ca să-și dezvolte un pic imaginația. Până la urmă înseamnă că nu trebuie să oprească din ceea ce înseamnă dezvoltare și în permanență. În permanență trebuie să înveți, trebuie să te dezvolți cât și cât mai mult. Și spre ce țintești, să spunem așa, dacă te gândești la momentul acesta în viață? La momentul acesta, știu că îmi zicea cineva, cu cât înveți mai mult, cu atât îți dai seama că nu știi nimic.
Aceste vorbe cumva m-au marcat și acum îmi dau seama că cu cât învăț mai mult, tot trebuie să recuperez și să fiu în continuu dezvoltare. Eu acum, următorul meu țel este să devin un senior pe iOS, ceea ce implică foarte multă muncă și în fiecare zi trebuie să îți actualizezi profilul tău de cunoștințe. Am înțeles. Mulțumesc mult, mi-a făcut plăcere. Cred că și cei care au urmărit și sunt interesați de a ajunge în această linie pe care tu te-ai axat vor sorbi fiecare cuvânt. Da, sper și eu că am ajutat cu ceva. Bun.